Deci nu știu cum să încep. Bună, bine ați venit pe canalul meu. Mă numesc Karin și nu am mai postat de extraordinar de mult timp. Și m-am gândit astăzi să fac un vlog. Un daily un pic mai special pentru că este duminică. De obicei nu ieșim de dimineață afară, dar iată-ne, suntem aici. Merg. Este un vlog extraordinar de neprofesional. Mă rog, nu că aș fi o profesionistă în așa ceva, dar nu, să zicem. Sunt complet naturală, așa cum m-a dat Doamne, nemachiată, nefrezată, nimic. Ne-am trezit la ora 7 azi dimineață. Și acum mergem la plimbare. Pentru că este foarte frumos afară și este foarte cald. Deci am zis că facem pasul acesta. De obicei v-am spus că nu ieșim afară de dimineață, pentru că dimineața tot timpul mi rezolv o mare parte din treburile casnice, cum ar fi spălatul vaselor, dar astăzi am zis că nu ieșim afară. Și tocmai am zis că este foarte cald, dar m-am îmbrăcat de parcă ar fi iarnă, pentru că pe balcon era totuși un pic cam răcoare. Și da, nu mai am îmbrăcat-o prea gros, dar intrăm imediat în pădure și sper că e un pic mai răcoare până ajungem la locul de joacă. Așa că, Lucky, kom, kom. Așa că o las așa îmbrăcată și când ajungem acolo probabil o mai dezbrac un pic. Da, pentru cei care nu mă cunosc, sunt Karin, cum am spus mai devreme, e super aiurea că mă vedeți așa, dar probabil vă uitați la primul meu videoclip, acolo arăt mai bine. Așa, am 23 de ani, cred, și am o fetiță de 1 an. Nu de mult împliniți. Și un cățel. Și un soț. Și sunt full-time mami deocamdată. Așa că nu fac nimic foarte special. De ani nici nu prea am făcut vloguri, pentru că nu mi se pare nimic special, dar și eu când mă uit la tot felul de videoclipuri cu mămici, cu tătici, cu familii, cu chestii, îmi doresc să văd, sau orice beauty, nu știu cum, care fac vloguri, mi-aș dori să văd o zi plictisitoare, o zi normală din viața unui om normal, nu cu o grămadă de evenimente. Și știu că asta îi atrag pe unii oameni, dar mi-aș dori câteodată să văd și așa ceva. De aceea am zis că fac eu așa ceva. Maia, lass loslassen, komm, loslassen. Da. Deci este un pic mai greu. Și filmez, și am grijă de câine și de copil. Da. Am intrat în pădure și tot cald încă. Cam așa. Nu știu ce să vă mai zic în momentul acesta, aș avea o grămadă să spun. Dar de fapt sunt numai 4 minute. Încerc pe cât posibil să nu tai din filmări, pentru că și ăsta este de fapt un, nu știu cum se spune, un cel, se poate spune așa. E o dorință de-a mea să nu fie videoclipurile tăiate. Editate trebuie, pentru că trebuie să lipesc videoclipurile una de alta, dar editate, tăiate, nu. Da. Și cred că trebuie să închid, pentru că copiluțul meu, Maia, începe să facă figuri. Vă țin la curent cu ce se întâmplă mai încolo. Deocamdată sunt în pădure și nu se întâmplă absolut nimic interesant. Mami, da, vorbim mai încolo.
Între timp am ajuns unde mi-am dorit. Dacă vedeți în spatele meu este gol. Și copilul se joacă. Am dezbrăcat acum că e destul de cald și m-am dezbrăcat și eu. Adică m-am dezbrăcat și eu. Pe deasupra nu am tricou și totuși pentru un tricou. Hop! Și trebuie să fiu cu ochii în patru pentru că mai am și un câine care deocamdată nu știu unde e el. Lucky, come! Lucky! Lucky, come! Come! Da, cățelul se distrează, copilul se distrează, mami moare de cald. Aia e. Acum mai stăm un pic pe aici, ne distrăm, după aia mergem la locul de joacă. Aici e numai așa, să fugim și să ne desfășurăm activitățile în liniște și să fugă și câinele un pic. Și cam așa. Și facem câteva poze la bebeluși. Și arată să-l caut pe câine. Lucky! Lucky, come! Aha, l-am găsit. Bine. Ce fuge. Nebunaticul. Nebunaticul. Vine aici. Come. Pe mai am mâzea. Lucky. Lucky, come. Da, come înseamnă vino. Pe germană, noi vorbim amândouă limbi. Amândouă limbi le vorbim. Bebele fuge. Lucky se ascunde. Și cam așa este la noi. Lucky, vine aici! Ia uite. Unde e? Hop! Cam așa ne distrăm noi, da? Ne-am jucat, am fugit, l-am obosit pe Lucky și pe Maia. Și acum așa a fost în plan să mergem la locul de joacă pentru copii. Da, nu știu încă ce să zic. Mergem până acolo și vedem dacă are chef să se joace Maia, dacă nu are chef să se joace atunci nu. Atunci ne mai plimbăm un pic cu cărucerul și după aia mergem acasă. Cam așa, cam ăsta ar fi planul. Ajung și acasă, nu știu ce să facem, eventual o să-i dau ceva să mănânce, cred. Cu toate că are și aici biscuit. Lucky nu mai trage așa. Avem un câine atât de mic, dar trage de zici că e pitbull. Da. Și cam asta cred că se va întâmpla. Încă nu trăiesc eu. După masă suntem invitați la ei să mâncăm. Lucky, come here. Zieh nicht mehr so. Langsam. Langsam. Da, deci nici partea asta nu o să stai. Tocmai a trebuit să îmi pun câinele în cealaltă mână. Destul de complicat să ieși cu câine și cu copil și căruț afară, dar asta este. Ja, Schatzi, gleich sind wir da. Ja, musst du ein bisschen Geduld haben. Mama kann ja nicht. Ich kann nicht den Kinderwagen schieben, dich halten und Lucky halten. Geht nicht. Ja. Deci, începe să se facă circ. Așa că ne grăbim la locul de joacă totuși și o pun și acolo. S-a că da, uite o să vrea înainte. Asta vrea ce-mi țin. Între timp am ajuns acasă. Acasă. Aha. Mai stăm un picuț. Eu mai beau o gură de cafea pentru că sunt un pic obosită, dar nu-i bai, trecem și peste asta. Da, mama, trecem și peste asta.
Stăm un pic, după aia o să pun pe Maia la Nani, dacă reușesc, dacă nu, ghinion. Mai fac pe aici, prin casă, câte ceva, nu știu ce să fac. Habar n-am ce să fac. Nu mă vedeți. Așa, da. Mai stau un pic pe aici. Mi-am așezat pe balcon la aer pentru că este cald și frumos și soare și ne simțim bine. Și după aia cred că să mă duc repede la un duș, pentru că am fost destul de gros îmbrăcată acum, sunt din nou pijamale. Am fost destul de gros îmbrăcată și am cam transpirat. Da. Da, mai am schimbat-o deja. Da, și dacă nu face Nani, mama să se ducă la duș. După aia o să se pregătească să fac un pic mai faină, pentru că nu-i fain să ai fața asta mereu. Și după aia o să mergem la ai mei la masă. Și după aia, nu știu ce să facem, probabil o să mai ieșim din nou afară, nu știu încă. Vedem. Încercăm să avem o duminică relaxantă și frumoasă și liberă. Din păcate în casă nu mai putem să ne ocupăm timpul frumos. Mă rog, am putea, dar am cam testat de toate și e destul de plictisitor. Da. Nein este cuvântul preferat al Maiei. Înseamnă nu pe germană. Nein. Nein. Și cam așa. Cred că o să trebuiască să strâng și rufele de aici, că plin balconul, e plin. Da. Deci ne auzim mai târziu. Da? Da. M-am gândit și m-am răzgândit și cred că o să pun un pic balconul la punct, pentru că în ultimul timp a fost destul de urât afară și am aici o grămadă de porcării. Cred că o să le dau viteză, plus hainele care trebuie împachetate și cred că asta o să fac acum, o să împachetez hainele, să fac un pic de loc aici pentru copiluți să se joace. Și după aia vă arăt cum se zice? Vă arăt ce vă arăt? Nu știu cum, știți, am câteva momente rare, dar le am, în care uit cum se zice un anumit cuvânt pe românește și îmi vine să zic pe germană, tocmai din cauza că vorbim amestecat acasă. Vorbim și pe română și pe germană. Maia, eu vorbesc mai multă germană, mai mult germană decât română. La fel și cu câinele, câteodată când mă enervez vorbesc pe română. Dar, da, tocmai din cauza asta nu-mi vin anumite cuvinte. O să vă arăt, deci, și prin urmare, cum arată la final, sfârșitul balconului meu un pic aranjat. Așa încât să fie un pic de loc ca să se poată distra copiluțul, care nu cred că vrea să doarmă deocamdată, cu toate că și-a găsit de lucru, își bagă pantalonii într-un din ăsta într-o chestie de plastic. Se chinuie. Tot bagă, tot scoate, tot bagă, tot scoate. Da, deci mă apuc la treabă. A, nu. Gata? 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 Sag mal hallo. Hallo. Spune ciao.
Nu? Nu, mami, hai să facem treabă. Haide. Hai să facem treabă. Facem un pic de treabă, aranjăm un pic în balcon, să ai un pic de loc. O ajuți pe mami? Da? Spune da. Yes. Ciao. Și cam așa arată acum. Nu sunt absolut deloc mulțumită, dar din cauza că nu avem, da, cum se cheamă, umbrelă sau mă rog ceva pentru soare, avem un cort pentru Maia, dar ea în dormitor și tăticul Maiei doarme pentru că a fost în tură de noapte, deci nu avem cum să-l punem pe aici. Am improvizat. Aici Maia nu are voie pentru că tot umblu albină pe aici și mi-e un pic cam frică. Cred că vrea să-și facă cuib acum sau își face cuib, nu știu, pe undeva pe acolo, că se tot plimbă prin zona asta. Și anul trecut am avut un cuib, era încă micuț, dar în fine, așa, deci aici nu are voie, e improvizat, nu arată absolut deloc fain. Aici e un din ăsta de nisip. Mă rog, cum se cheamă acum? La naiba, că iar nu-mi vine. Loc de nisip, așa, doar că este nemontat pentru că nu avem loc în balcon. Da. Și acolo are cutia ei cu jucării jos, printre care și cartoane și gunoaie, pentru că cu asta ne jucăm noi, cu gunoaie. Și tocmai am văzut aici o chestie. Ce-i asta? Văleu, ce ești tu, mamă? Un animăluț, un ceva zburător. Ce-o fi chestia asta, că nu înțeleg? Ai de viața mea, cât de urât arată. Să știi că nu-mi place de tine. Ia-o de viața mea, de unde Dumnezeu vin toate astea? Gângânile astea. Ah, horror. Horror. Și mi-e frică să o iau. Adică nu neapărat frică, da, mi-e nașpa rău. În fine. Deci cam așa arată acum. Și în casă, mă rog, mizerie, n-ai mama. Foi. Foi. I-am dat o bucată de hârtie ca să facă curat și a rupt-o într-o mie de bucăți. Mai langsam. Lucky hat jetzt keine Lust. Da, cam așa. Oh, nu. Adie un pic vântul și tare mic o să-mi ia toată treaba mea de acolo. Cred că totuși o să fac o mică schimbare până la urmă, pentru că nu-mi place. Sau nu să mai fac nimic. Toing? Ce face? Da. Bun. Gata. Vă las. Văd ce mai fac pe aici. Vă țin la curent oricum. Câteva ore mai târziu am fost la părinții mei. Am luat prânzul și acum am ajuns acasă. Mai e un pic cam întoarsă pe dos. Dar, da. Ce să facem? Poate mai ieșim afară, toate că am destulă treabă de făcut în casă. Nu știu, mai vedem ce se întâmplă. Așa-i? Acum apapă un biscuite. Și mai? Niam, leca. Uitați că are un fir de păr. Mami, dar nu trebuie să bagi tot în gură. Și firul de păr l-a băgat. Ja, das spielen Kinder Ball.
Și nu știu ce să facem acum, trebuie să ne strângă pe din casă, că noi înainte să plecăm am lăsat totul vraiște. Că s-o mai jucat în casă și e vraiște. Da. Mai apap acolo chestia aia cu scuitele ăla, se murdărește. Nam. Mamă, cum arăți. Așa trebuie să arate un bebe. N-ai, mama. Da. Cam asta se întâmplă. Vedem mai încolo. Doamne, ce zi a fost astăzi! Incredibil! Ați văzut, de dimineață am fost plecate, mai încolo am fost la ei mei, am venit de la ei mei și după aia am ieșit pe balcon și a văzut Maia, prietenul ei, vecinul nostru, și am ieșit din nou afară. Cred că de fapt ar trebui să am câteva imagini făcute de soțul meu. O să le las pe aici, pe undeva, sau chiar o să le fac în video, înainte, după, probabil după. Nu știu. Da, am fost afară, am venit înapoi acasă, i-am făcut repede baie Maiei, iar după aia m-am chinuit să o adorm. De obicei, după baie, adorme destul de repede. E bine, de data asta a fost un pic mai greu. Am făcut atâtea genuflexiuni cu ea. Nu știu de ce, adorme acum adorme balansând-o, se zice așa? Când o balansezi, îi trebuie așa un balans din ăla foarte ușor ca să doarmă. Și de data asta a dormit un pic mai greu, deci am făcut mai multe genuflexiuni, așa că nu nimic ca sport și așa nu apuc să fac sport. De fapt aș apuca, dar când vine seara nu mai pot. Acum stau pe balcon cu un pahar de vin. Mi-am aranjat aici un pic să fie așa mai fain. Și am postat pe Facebook și cam atâta în seara asta. Nu cred că o să mai fac absolut nimica. Cam așa arată o zi semi-normală. Mă gândeam că o să fie o zi normală în viața mea, dar nu a fost așa. De obicei v-am spus, noi ieșim dimineața afară, în schimb, cred că o să fac în felul următor, să ies dimineața afară și să mai ies o dată după masă, înainte de somn. Nu știu dacă o să funcționeze toată treaba asta în fiecare zi, pentru că mi-e greu. Mi-e chiar foarte greu să ies, o îmbrac de grămadă de ori pe Maia. Așa că nu știu cum o să funcționeze, vedem, dar a fost destul de fain, mai ales că nu a fost lume în parcul ăla și că am putut să-mi las câinele și copilul să fugă. Asta a fost frumos. Am încercat să adorm în căruț, nici o șansă, mă gândeam că doarme, că na, totuși a fugit destul de mult, dar n-a fost să fie, așa că de după masă iară nu a dormit acasă, o a dormit la ei mei și a dormit destul de târziu, cred că a fost deja 3:30 când a dormit până pe la vreo 4:30, 5 fără un sfert, ceva de genul ăsta. Și mă gândeam că o să doarmă foarte târziu astăzi seara. Nu a dormit așa de târziu, în schimb foarte greu. Dar cred că dacă nu ieșeam afară și nu-i făceam baie, încă era trează și circula prin casă. Acestea fiind spuse, vă urez
o seară sau o zi minunată, depinde când postez acest videoclip. Acum mă pun să-l editez, mă rog, semi-editez, pentru că nu fac mare lucru decât pun toate videoclipurile adunate din ziua de astăzi într-unul singur și o să-l postez nu știu când. Mâine probabil, sau astăzi, dar vă dau vestea mâine. Așa că, da. Și dacă o să am timp, am fost la cumpărături pentru Maia. Cine mă urmărește pe... Ba nu cred că am zis chestia asta. Hai să vă mai spun și chestia asta. Dat fiind faptul că avem o stare de urgență, o stare de pandemie, de fapt nu știu dacă e chiar tocmai din cauza asta. Să o luăm de la început. De vreo 2-3 săptămâni tot încerc să-i cumpăr hăinuțe Maiei, pentru că a crescut și nu mai am. Așa că m-am tot uitat pe internet, știam că e destul de greu să ajungi într-un magazin și să cumperi ceva fizic, pentru că au fost câteva reguli îmi spusese vecinul că dacă te duci la magazin nu poți să-ți alegi tu haine sau așa, îi un culoar pe care mergi și tu spui ce dorești. Și atunci vânzătoarea sau mă rog cine e acolo îți aduce ce ai nevoie și tu îți alegi din ce aduce ea. Ei bine, am fost la cumpărături, am fost la magazin fizic pentru că online n-am găsit nimic, deci absolut nimic. N-am găsit ce-mi trebuia și dacă am găsit a fost de la o grămadă de magazine diferite, ceea ce nu am vrut. Nu am vrut să am o grămadă de comenzi plasate de la magazine diferite. Așa că până la urmă am mers cu risc la magazin și am găsit aproape tot ce mi-am dorit și ce ne-a trebuit de fapt. Singurul lucru care m-a deranjat și care asta e, n-avem ce să facem, trebuie să suportăm, pentru că nu sunt numai eu, suntem toți băgați în această oală, din păcate, a fost să porți masca aia pe față. Nu pot să-mi dau seama cum lucrează oamenii din magazine sau prin taxi, pentru că și în taxi trebuie să poarte șoferii mască. Nu știu cum funcționează treaba asta. 8 ore pe zi să porți masca aia. Eu într-o oră jumate am crezut că mor. Efectiv am crezut că aia e, ăla e capătul meu. Nu pot să respir ca lumea. Dați-mă un pic să mă uit la Maia sau ce face. Ok, e liniște. Da, cum spuneam, nu îmi pot imagina cum poate să lucreze oamenii care poartă mască 8 ore pe zi. Mie mi-a fost greu o oră jumate, bănuiesc că e foarte greu să porți masca aia non-stop la lucru. Sau mă rog, aproape non-stop. Fie ai pauză jumătate de oră, 45 de minute, hai să zicem o oră, dar în rest, orice job normal este de 8 ore. În fine, trecem peste. Asta mi s-a părut cel mai greu. A fost fain pentru că nu a fost atât de multă lume pe cât m-aș fi așteptat. Nu știu dacă este din cauza că am fost Nu a fost o sâmbătă, dar am fost de dimineață. Nu știu dacă fie asta cauza. Habar n-am. Da, asta vreau să vă spun și încă am aici plasa cu hăinuțe. O să-mi fac un haul, dar nu știu când. Cât mai repede, pentru că am nevoie de hăinuțe. Nu degeaba le-am cumpărat. Așa că ne vedem data viitoare. Până atunci vă las cu bine. Sper că sunteți și o să rămâneți sănătoși. Și, cum am spus, ne vedem data viitoare la un nou videoclip și sper că puțin mai interesant. Să vedem, cine știe. Vă pup! Ceau!